Bun găsit, doamnelor și domnilor! Vă invit de la această oră să urmăriți sinteza celor mai importante evenimente petrecute în Parlament. Nu uitați, emisiunea poate fi urmărită și online pe site-ul TVR+. Iată ce v-am pregătit pentru astăzi. Parlamentul accelerează atragerea de fonduri externe nerambursabile pentru Autostrada Unirii și a unui pod peste Prut. Senatorii au aprobat ordonanța de urgență prin care se abrogă prevederea care interzicea furnizorilor de energie și gaze naturale să-i debranșeze pe cei care nu-și plătesc facturile în perioada stării de alertă. Reglementarea comunicațiilor electronice care asigură securitatea statului și importanța datelor statistice pentru dezvoltarea societății au făcut obiectul unor dezbateri în plenul Camerei Deputaților. Deputatul PNL de București, Pavel Popescu, consideră că politicienii nu sunt suficient de interesați de tehnologia digitală. Detalii în rubrica Birou Parlamentar. Parlamentul a adoptat modificarea legislației pentru dezvoltarea infrastructurii rutiere și a aprobat inițiativa Guvernului care permite realizarea lucrărilor și în cadrul ariilor protejate de interes național. Realizarea două tronsoane de autostradă pe ruta Târgu Mureș-Târgu Neamț și Târgu Neamț-Ungheni, precum și a unui pod peste Prut cu finanțare din fonduri externe nerambursabile, a fost susținută în plenul Camerei Deputaților. Actul normativ pentru realizarea autostrăzii Iași-Târgu Mureș, denumită și Autostrada Unirii, a făcut obiectul unei modificări legislative inițiate de guvern încă de anul trecut. Ordonanța de urgență reglementează noul regim juridic în baza căruia se vor efectua lucrările de infrastructură pentru două tronsoane ale autostrăzii, respectiv Târgu Mureș-Târgu Neamț și Târgu Neamț-Iași-Ungheni și a unui pod peste Prut în zona Ungheni. Documentul a fost adoptat de Senat de mai bine de un an și se află în plenul Camerei Deputaților pentru a doua oară după ce a fost retrimis la comisie în urma deciziei liderilor grupurilor parlamentare. Revenirea documentului în plen, cu mai multe amendamente admise, era necesară pentru accesarea fondurilor europene. Un scurt istoric al Autostrăzii Unirii a fost prezentat de reprezentantul UDMR. Grupul UDMR va susține această propunere legislativă, deși nu suntem de acord ca să stabilim prin legi autostrăzi, pentru că nu este așa normal. Normal ar fi să existe o strategie ca fiecare cetățean acestei țări, într-o oră, oră jumate, să ajungă la o autostradă, respectiv la un drum expres, fiecare cetățean al acestei țări, în două ore, să ajungă la un aeroport internațional și atunci, într-adevăr, am putea discuta de o strategie, ceea ce înseamnă infrastructura, ceea ce înseamnă mobilitatea, de ce nu siguranța circulației, de ce nu protecția mediului? Parlamentul României, pentru a stabili termeni de execuție, ar trebui să se gândească de mai multe ori. România are nevoie de infrastructură. Moldova are nevoie de infrastructură. Am ajuns în situația asta în condițiile în care în 30 de ani nu am reușit să construim în România suficiente autostrăzi, suficiente drumuri. USR Plus susține acest proiect de lege și vă invit și prin asta să votați. Modificarea legislației pentru realizarea a două tronsoane de autostradă pe ruta Târgu Mureș-Târgu Neamț și Târgu Neamț-Ungheni, precum și a unui pod peste Prut cu finanțare din fonduri externe nerambursabile, are drept scop îmbunătățirea condițiilor macroeconomice în zonă cu impact transfrontalier. Un obiectiv de o asemenea amploare de investiții în infrastructura rutieră conduce la reducerea discrepanțelor regionale și la coeziunea interregională, prezentul act normativ este de o importanță majoră pentru românii de o parte și de alta a Prutului. Partidul Național Liberal a susținut încă de la început legea 291/2018 privind aprobarea obiectivului de investiții Autostrada Unirii, iar prezenta inițiativă legislativă vine să completeze această lege. Autostrada Unirii trebuie să fie un obiectiv strategic de interes național care va contribui la creșterea gradului de conectivitate, creșterea mobilității transportului de persoane și de mărfuri, la creșterea oportunităților de afaceri și dezvoltare regională. Oamenii s-au săturat de promisiuni, de legi fără finanțare, de licitații eșuate sau termene neasumate. Dezvoltarea Moldovei depinde de o infrastructură modernă. Indiferent cine va fi ministru, autostrada va trebui construită, iar cine nu respectă legea să suporte consecințele. În consecință, parlamentarii PSD vor vota acest
acest proiect cu amendamentele aprobate în comisie de specialitate. Crearea unor condiții favorabile pentru investiții prin creșterea unor oportunități financiare, crearea de locuri de muncă și susținerea dezvoltării regionale, ca și crearea unei conexiuni directe între România și Republica Moldova, au fost argumentele pentru care, la votul final, plenul Camerei Deputaților a adoptat inițiativa Guvernului. Potrivit noii legi, care a fost amendată în Parlament, Autostrada Unirii va intra în linie dreaptă odată cu atragerea de fonduri externe nerambursabile. Guvernul consideră că economia și-a revenit după criza provocată de pandemie și a inițiat un act normativ prin care redă furnizorilor de energie și gaze naturale dreptul de a-i debranșa pe cei care nu își plătesc facturile la timp. Totuși, la dezbaterile din Senat au fost adoptate o serie de amendamente prin care se încearcă protejarea consumatorului vulnerabil. În contextul situației epidemiologice de anul trecut, guvernul a adoptat o ordonanță de urgență prin care obliga operatorii de transport și distribuție a energiei electrice și a gazelor naturale să asigure continuitatea furnizării serviciilor și să amâne debranșarea consumatorilor care nu își achită facturile până la încetarea stării de alertă. Considerând că problemele de ordin economic și social determinate de pandemie s-au diminuat în ultima perioadă, guvernul a abrogat, prin ordonanța de urgență numărul 84/2021, măsura impusă furnizorilor de energie și gaze naturale. Documentul a ajuns săptămâna aceasta în dezbaterea plenului Senatului pentru aprobare. Parlamentarii PSD au criticat dur modul în care executivul gestionează protejarea consumatorilor în fața majorării prețurilor pe piața energiei electrice și a gazelor naturale. Domnilor de la PNL și la OSR, vă întreb, ce aveți cu românii? A gestionat pandemia cum nu se putea mai prost. Spitalele se umplu din nou de oameni afectați de coronavirus, iar campania de vaccinare bate pasul pe loc. De parcă nu era de ajuns, facturile la utilități au explodat. Inflația este la un nivel record, ce ne plasează pe primele locuri într-un nedorit top al țărilor europene, cu cea mai ridicată rată de inflație, iar lucrurile tind să degenereze în continuare. Aceasta este situația în care se află simpli cetățeni, dar și mediul de afaceri. Și în momentul în care milioane de familii nu fac față creșterii facturilor la gaz și energie electrică, ce vă mai gândiți, domnilor la guvernare? Ia să le mai dăm o lovitură românilor și să permitem din nou debranșarea celor care nu pot să își achite facturile, să se descurce cum pot. În expunerea de motive a guvernului se arată că măsura impusă operatorilor de transport și distribuție a energiei electrice și a gazelor naturale a generat dificultăți în relațiile comerciale din acest sector. În luna mai a acestui an, numărul consumatorilor casnici și non-casnici a căror debranșare nu a putut fi realizată ajunsese la 209.000, un cuantum al debitelor restante de aproximativ 249 de milioane de lei. Comisia pentru Energie, Infrastructură Energetică și Resurse Minerale a Senatului a prezentat plenului un raport de admitere a proiectului de lege în care au fost introduse o serie de amendamente prin care consumatorul vulnerabil să poată fi în continuare protejat. În comisie am discutat în două ședințe acest proiect de lege și în final am găsit o formulă prin care consumatorii vulnerabili, persoane fizice, să nu poată fi deconectați chiar dacă nu-și plătesc facturile și, de asemenea, am găsit trei situații de excepție prin care să permitem celor care au consumuri mici și sunt în imposibilitatea de a plăti datorită creșterii foarte mari a prețurilor să rămână conectați și să li se asigure în continuare aprovizionarea cu energie, urmând ca ulterior, evident, toate aceste debite care se nasc să fie reglate prin intermediul furnizorilor. Sunt trei excepții introduse în cadrul proiectului legislativ, care în vedere, încă o dată, interzicerea, sau mă rog, luarea dreptului operatorilor de sistem de distribuție ca să deconecteze consumatorii care, odată, a, consumatorul vulnerabil de energie definit prin lege numărul 226/2021 privind măsurile de protecție socială pentru consumatorul vulnerabil de energie, publicată în Monitor Oficial, partea 1 Roman, numărul 891 din 16 septembrie 2021. Știm foarte bine că legea a fost promulgată săptămâna trecută a consumatorului vulnerabil. A doua excepție, de la litera B, consumatorului final casnic de energie electrică ce are un consum mediu lunar raportat la un an calendaristic mai mic de 100 kWh și nu are mai mult de 6 facturi neachitate în sold.
Varianta a treia excepție, litera C, consumatorului final casnic de gaze naturale ce are un consum mediu lunar raportat la un an calendaristic mai mic de 1000 kWh și nu are mai mult de 6 facturi neachitate în sold. În ciuda nemulțumirilor exprimate de parlamentarii social-democrați, proiectul de lege privind aprobarea ordonanței de urgență a Guvernului a fost adoptat de Senat cu unanimitate de voturi. For decizional este Camera Deputaților. Biroul Permanent al Camerei Deputaților a stabilit că ministrul Energiei Virgil Popescu va veni luna viitoare la dezbaterea ora Guvernului. Senatul a hotărât că 1% din taxele percepute pentru organizarea jocurilor de noroc se constituie în venit al Comitetului Olimpic și Sportiv Român. Mai multe amănunte aflați din rubrica Știrilor pe scurt. Ministrul Energiei Virgil Popescu va veni lunea viitoare la ora Guvernului în plenul Camerei Deputaților. Decizia a fost luată de Biroul Permanent al Camerei la solicitarea ministrului, care a cerut o reprogramare în data de 27 septembrie, după ce nu a putut fi prezent în plen în data de 15 septembrie, când a fost invitat inițial. Dezbaterile politice au fost solicitate de Grupul Parlamentar al Minorităților Naționale și au ca temă situația creșterii explozive a facturilor la energie. Senatul a adoptat propunerea legislativă prin care 1% din taxele percepute pentru organizarea jocurilor de noroc să se constituie în venit la Comitetul Olimpic și Sportiv Român. Potrivit propunerii legislative, amendată și votată de Senat, 98% din taxele percepute pentru obținerea licenței de organizare a jocurilor de noroc și autorizației de exploatare a jocurilor de noroc, taxele de acces și alte taxe aferente se constituie venit la bugetul de stat, iar un procent de 1% din aceste taxe se constituie ca venit al Comitetului Olimpic și Sportiv Român, iar 0,2% ca venit al Comitetului Național Paralimpic. Propunerea legislativă va fi dezbătută de Camera Deputaților, care este for decizional în acest caz. Reglementarea comunicațiilor electronice, care asigură securitatea statului și importanța datelor statistice pentru dezvoltarea societății, au făcut obiectul unor dezbateri în plenul Camerei Deputaților. Necesitatea adoptării unor acte normative inițiate de guvern, ce au primit votul final în această săptămână, a fost confirmată și prin faptul că parlamentarii au ținut să-și exprime opiniile și susținerea documentelor. Securitatea statului s-a aflat în atenția parlamentarilor și a făcut obiectul unor dezbateri în plenul Camerei Deputaților pe marginea unei ordonanțe de urgență a Guvernului care reglementează comunicațiile electronice și modifică unele acte normative. Contextul creat de un document prin care executivul prelungește termenul până la care operatorii de telefonie mobilă pot finaliza lucrările de natură tehnică și operaționale necesare furnizării serviciilor de telefonie mobilă, a fost un prilej ca deputații să-și exprime opiniile și cu privire la ce ar trebui să facă legislativul pentru securitatea națională. În timp ce o parte a parlamentarilor consideră că țara noastră este sigură din punct de vedere al securității, cealaltă parte arată că România este vulnerabilă și din perspectiva achiziționării la liber a cartelelor prepay. Digitalizarea României reprezintă o soluție pe care o recomandă liberalii. În România, astăzi, cartelele SIM nu sunt înregistrate. Deci, oricine poate merge într-un magazin să-și cumpere, fără buletin, o plasă de cartele SIM, să le folosească în scopuri bune sau mai puțin bune, sau scopuri periculoase, da? Inclusiv terorism, pentru că și atunci când suni la ambulanță de 40.000 de ori, am văzut într-un articol în presă, eu cred că e un act de terorism. În primul rând, România nu se confruntă și nu s-a confruntat cu cazuri de terorism. Este exclus ca România în următoarea perioadă să se regăsească în situații de genul ăsta. Au fost cazuri de radicalizare undeva prin sudul și centrul României. Acestea au dispărut, dar în ceea ce privește chestiunile de comunicare electronică și comunicații electronice, toate aceste aspecte sunt foarte bine controlate. România este, în primul rând, una din țările care, în primul rând, se ocupă de securitatea cibernetică a Uniunii Europene, iar aceste lucruri sunt foarte bine controlate.
Aprobarea și actualizarea plății cotizației anuale în vederea participării Institutului Național de Statistică în calitate de asociat în cadrul Comitetului de Statistică și Guvernanță în Statistică al OCDE a făcut obiectul unui alt act normativ care s-a aflat în atenția parlamentarilor. După ce a primit votul senatorilor, documentul inițiat anul trecut de guvern a fost prezentat plenului Camerei Deputaților de președintele Institutului Național de Statistică, Tudorel Andrei. Începând cu anul 2019, România are calitate de membru în Comitetul de Statistică și Guvernanță în Statistică al OECD. Pentru obținerea acestui statut, Institutul Național de Statistică a desfășurat o activitate intensă pentru respectarea principiilor codului de bune practici. Aș enumera numai câteva din aceste principii. În primul rând, este vorba de respectarea independenței profesionale a statisticii oficiale. În al doilea rând, respectarea confidențialității și transparenței în calcularea și publicarea datelor statistice. Imparțialitatea și obiectivitatea este iarăși un principiu important în Comitetul de Statistică și Guvernanță Statistică al OECD și, nu în ultimul rând, acuratețea și fiabilitatea datelor statistici. OECD e de departe una dintre cele mai importante surse de informație și date statistice extrem de elaborate și problema României este că suferim în mod grav și de lipsa acestor date, comparativ în particular cu alte state, dar totodată de uzul acestor date pe mai departe. Și cum să vă spun, e important să avem discuția asta aici în Parlamentul României, pentru că sunt multe aspecte care țin de funcționarea statului român, de organizarea noastră administrativă, în care modul nostru cronic de a ignora datele statistice, de fapt, încurajează subdezvoltarea. Avem nevoie în politicile publice să utilizăm în permanență date statistice de cât mai bună calitate și nu există forum mai bun decât OCDE din punctul ăsta de vedere. Vreau doar să subliniez poziția grupului PNL de susținere totală a demersurilor României de aderare ca membru cu drepturi depline la OCDE. Este nu doar o chestiune de prestigiu, ci și de încurajarea dezvoltării economice, de intrare a României într-un club al țărilor dezvoltate, până la urmă o chestiune de normalitate. La votul final, ambele acte normative au fost aprobate de plenul Camerei Deputaților. Dincolo de subiectele fierbinți de pe scena politică ce ocupă agenda publică, proiectele de lege aflate pe ordinea de zi a plenului Camerei Deputaților în această săptămână s-au bucurat de atenția tuturor parlamentarilor. Excepție au făcut deputații AUR, care au anunțat că nu participă la lucrări pentru că se află în grevă din cauza faptului că nu se dezbate și nu se votează moțiunea de cenzură, care a fost citită în plenul reunit al celor două camere ale Parlamentului în urmă cu o săptămână. Deputatul PNL de București, Pavel Popescu, consideră că politicienii nu sunt suficienți de interesați de tehnologia digitală, care va fi societatea de mâine. Din acest motiv crește decalajul între România și restul țărilor europene. Detalii în rubrica Birou Parlamentar. Tehnologia 5G a fost foarte mult prezentă în știrile din media. Practic a început să se vorbească de 6G, de 7G. Care este situația cu legea privind adoptarea tehnologiei 5G în România? Această discuție cu 5G face parte din lumea nouă și vine la pachet cu o grămadă de fake news, dezinformări, teorii conspiraționiste, etc., etc. În România am reușit să facem un lucru extraordinar de bun, în special pe zona parteneriatului strategic cu SUA. Am fost prima țară din lume care a semnat un memorandum cu Statele Unite ale Americii pe tot ceea ce înseamnă tehnologia 5G, rețelele 5G, cât și aș putea spune prima țară din lume care a reușit să facă o lege 5G care din perspectiva securității datelor și securității naționale este, aș spune eu, un standard aplicabil pentru toți ceilalți care vor să-l copieze și să își construiască această infrastructură. Puteți detalia această lege? Legea nu este o lege tehnică. Legea este o lege ce ține strict de modul în care vor fi selectați cei care vor putea avea acces la licitațiile de infrastructură 5G din perspectiva securității naționale. E o lege relativ simplă care clarifică câteva definiții, nu intră în detalii tehnice,
tocmai pentru că nu am putut intra în detalii tehnice, pentru a nu fi practic contestați de faptul că am limitat pe criterii tehnice anumiți operatori, ci pur și simplu setează bazele selecției de către Consiliul Suprem de Apărare a Țării pentru avizele pozitive sau negative date operatorilor în următorii ani când vor construi infrastructurile 5G. Care sunt viitoarele companii care vor furniza aceste echipamente și e interesant să vedem care sunt altele în afară de Huawei, care a fost evident exclusă prin această lege. Această poveste cu excluderea bruscă, fără drept de apel a unei companii, este una falsă, în opinia mea, pentru că orice companie care joacă într-o piață concurențială onestă, da, un fair competition market, va îndeplini aceleași condiții pe care pot să le îndeplinească alte companii. N-aș putea să vă dau un nume concret de companii astăzi în România care vor dezvolta infrastructura 5G sau care ar putea să o dezvolte, pentru că nu ăsta este scopul acestei legi. Pot veni companii ca și Ericsson, pot veni companii ca și Nokia, pot veni companii ca și Samsung sau un, da, un joint venture de companii care pot, dacă îndeplinesc aceste criterii clare și foarte bine definite de participare la licitație. Care sunt principalele aplicații pe care le vedeți în viitor și care se vor baza pe tehnologia 5G? În viitorul apropiat, foarte apropiat, aș putea spune, tot ceea ce înseamnă ecosistem din jurul nostru se va cabla la această tehnologie 5G, pentru că, de fapt, tehnologia 5G ne aduce două lucruri foarte, foarte, foarte clare. O viteză mai mare și o latență mai mică. Deci, practic, viteza crescând exponențial și vitezele de transfer vor crește exponențial între device-urile care vor comunica și va fi posibilă o comunicare nu doar telefon la telefon, ci machine to machine, da? De server la server. Vom putea comunica pe volume de date mult mai mari într-un timp extrem, extrem de scurt. Ceea ce înseamnă, de fapt, o economie mai solidă, pentru că se fac economii masive la transferul de date. Practic vorbiți despre acel Internet of Things, internetul exact. Lucrurilor. Internetul lucrurilor care va dezvolta foarte mult. Va comunica practic să devină parte reală din viața fiecărui cetățean. Capacitatea României de a se transforma peste noapte, și nu exagerez, acel peste noapte metaforic de care vorbim cu toții, dacă ar fructifica tot ceea ce înseamnă aceste tehnologii plus resursa umană încă existentă, spun încă existentă pentru că în curând nu o vom mai avea, cât și facilitățile fiscale care există în țara noastră cu privire la acest domeniu, sunt absolut incredibile. Dar sunt, din păcate, direct proporționale cu lipsa de interes total al politicienilor de la cel mai înalt nivel până la nivelul funcționarilor publici din acest minister al comunicațiilor și cercetării și digitalizării. Atunci când această lume se va schimba brusc, pentru că se va schimba, cei care vor putea să supraviețuiască din toate punctele de vedere, actori statali și non-statali, da? Comunități, indivizi, vor fi cei care vor putea să aibă capacitatea de a manevra aceste noi tehnologii, de a le înțelege și de a deține controlul asupra lor. Punem punct aici. Emisiunii de astăzi, emisiune pe care o puteți găsi integral pe canalul YouTube al Televiziunii Române. Așteptăm aprecierile și comentariile dumneavoastră pe Facebook și Instagram la adresele afișate pe ecran. Doamnelor, domnilor, vă mulțumesc pentru că ne urmăriți. Pe mâine!